Astăzi, la rubrica Dexul de pe stradă, vom vorbi despre vasul care nu merge de multe ori la apă. Acesta ori se sparge, ori crapă. Din lut, sticlă sau metal, cu toartă, cu gâtul strâmt și lunguieț, folosit pentru diferite lichide, acest obiect se numește ulcior sau urcior. Voi cum credeți? Da, eu cred că ambele variante sunt corecte. Sunt două variante diferite. E urciorul care cărăm apă și ulciorul de la ochi. Ulcior. Urcior. Ulcior. Ulciorul este folosit pentru a aduce vin din beci. Am fost la un magazin de suveniruri să-mi iau un urcior drept cadou. Eu cunosc ulcior. Ulcior cu vin e pe masă binevenit. Mama ține smântână un ulcior. Un ulcior de vin gustos, savurat de oameni buni. Ulcior. În dicționarul explicativ al limbii române, cuvântul urcior are următoarea semnificație. Vas de lut, cu gâtul strâmt, cu una sau două toarte, folosit pentru păstrarea lichidelor. Loc mai adânc, în albia unei ape curgătoare, unde se formează vârtejuri. Inflamație acută supurativă, de mici dimensiuni, care se dezvoltă la marginea pleoapei, la nivelul uneia din glandele sebacee. Desigur, în dicționar găsim și varianta ulcior, care este însă una nerecomandată de către lingviști. Urciorul sau orjeletul nu pune în pericol vederea sau starea generală de sănătate. Unul dintre urcioare avea o crăpătură. Acest urcior este perfect pentru orice băuturi. Nu uitați, niciodată nu este prea târziu pentru a învăța.